Bună și bine ai venit pe canalul meu! Astăzi tricotăm împreună unul dintre cele mai populare și versatile modele de vară, anume cumulul Sti de la Petit Nid. Este un tricou minimalist, extrem de aerat, cu o linie a gâtului în V superbă și o construcție raglan clasică, de sus în jos. Deci dacă vrei și tu un proiect relaxant, dar cu un rezultat absolut spectaculos, te invit să-ți iei andrelele, o cană de ceai sau cafea și să începem. O să vă prezint acum materialele de lucru. Pentru acest proiect eu folosesc Thin Line de la Sandnes Garn. Este unul dintre firele recomandate de Petit Nid pentru proiect. Este un amestec de bumbac imediat, viscoză și in, și anume 53% bumbac, 33% viscoză și 14% in. Este un fir subțire fingering și are un metraj de 220 de metri la 50 de grame. Eu am mai tricotat cu acest fir și mi-a plăcut foarte mult și am ales să-l folosesc și acum. Este al doilea cumul Sti pe care îl fac. Unul l-am făcut cu mătase, a ieșit foarte bine, așa că am decis să mai fac unul cu Thin Line de la Sandnes Garn. O să lucrez cu andrele de mărimea 3. Eu am făcut un eșantion mai întâi să văd ce andrele merg la mine pentru fir și au mers cele de 3 mm, precum Petit Nid și Petit Nid tot de 3 mm folosește, iar pentru finisare a folosit 2,5 pentru margini. Deci vă recomand și vouă să faceți un eșantion de lucru. Modelul original cere o densitate de 28 de ochiuri pe 10 cm în punct jerseu, iar dacă faceți o mostră corectă, aveți garanția că tricoul se va așeza perfect, exact ca în mărimea dorită. Eu am obținut gauge-ul cu andrele de 3 mm de bambus și de asemenea cu andrele de 2,75 de mm de metal. Pe eșantionul acesta am folosit 3 feluri de andrele. Am folosit andrele de 3 mm de metal, andrele de 3 mm de bambus și andrele de 2,75 mm tot de metal. Și am obținut gauge-ul cu cele 2,75 de metal și cele 3 de bambus. Deci de asta vă recomand să faceți o încercare cu mai multe andrele să vedeți ce vă iese. De asemenea vă recomand să spălați și să blocați eșantionul, pentru că este diferit. Deci eu am obținut 27 de ochiuri la 10 cm înainte de spălare, iar după spălare s-a mărit numărul de ochiuri la 28, exact ca în pattern, ca în instrucțiunile de lucru ale lui Petit Nid. Acum haideți să trecem la treabă. Să vedem cum începe construcția. Deci construcția începe de la guler. Haideți să vedem unde e capătul firului meu, pe care nu-l găsesc. E incredibil. Da, l-am găsit. Ok. Și construcția începe de la guler. Pentru că avem un decolteu în V, nu vom tricota în cerc de la început, ci vom lucra pe față și pe dos prima parte a lucrului, adăugând treptat ochiuri pentru a forma acest V, precum și ochiuri pentru creșterea raglanului. Toate marginile sunt finisate cu un șnur tricotat tip I-cord, iar cumulul Sti nu necesită nicio cusătură la finalul lucrului. De asemenea, tricoul este proiectat să aibă un adaos de lejeritate de 4 cm. Deci, de asta e important să faceți eșantionul, pentru că dacă greșiți
și folosiți un număr de andrele prea mare sau prea mic și nu vă iese densitatea ochiurilor, riscați ori să fie prea mare tricoul, ori să fie prea mic. Pentru că adausul de lejeritate este destul de mic, de 4 cm. Da? Dacă aveam un adaos de lejeritate de 10, 15, 20 cm, poate nu se cunoștea chiar așa. Dar așa, având doar 4 cm, risca să iasă ori prea mare, ori prea mic. Ok, o să montez pe andrele numărul de ochiuri necesar mărimii mele pe care o lucrez eu. Eu o să lucrez mărimea S. Cum fac eu mai ușor ca să nu rămân cu fir. Deci selectez o parte din fir, aceasta. Apoi număr, îl înfășor de 10 ori pe Andreea. Iar mărimea aceasta pe care o am de fir o înmulțesc de câte ori am nevoie. Deci cam atât. Și o să încep să montez ochiurile cu metoda long tail. Cred că e metoda clasică de montare a ochiurilor. Ok, am montat ochiurile, iar primul rând din pattern este un rând care se lucrează pe dos. Și o să lucrăm pe dos. O să vă arăt cum fac eu. Eu lucrez cu metoda continentală estică, continentală, metoda clasică europeană. Deci piciorușele, ochiurile pe dos le fac în felul acesta. Adică bag andreaua prin piciorușul sau bucla din față, de la dreapta la stânga, și apoi iau firul pe sub andrea. Da, asta e metoda continentală, metoda rusească sau metoda pe care am învățat-o de la mămici și bunici. Eu nu am învățat inițial să tricotez așa, am învățat metoda vesticontinentală, iar piciorușele pe dos se fac puțin diferit. Adică firul se ia pe deasupra andrele, așa. Ulterior mi-am dat seama că e mai ușor să faci piciorușele pe dos, ochiurile pe dos, luând firul pe sub andrea. Iar când tricotez plat, cum se va întâmpla acum în prima parte a acestui proiect, prefer să tricotez cu metoda estică. Este mai ușoară. Iar apoi când încep lucru circular, când unesc, folosesc metoda vestică. E mai ușoară. Da? Hai să facem tricotatul relaxant, să nu ne chinuim, să ne placă. Eu asta fac când tricotez. Îmi place să mă relaxez. Și din acest motiv caut metode cât mai ușoare pentru mine. Să nu mă chinui. Ok, să tricotez până la capăt. Primul rând pe dos. Este un rând pe dos, da? Purl stitches se numesc în engleză acestea. Piciorușele, ochiurile pe dos.
Tot zic piciorușe de la croșetat, că eu și croșetez, da, se numesc ochiuri. Și revin ca să montăm marcatoarele. Să punem marcatoarele de ochiuri. Cum punem marcatoarele de ochiuri la cumulus T? Am terminat de tricotat primul rând. Primul rând este un rând pe dos. Iar în pattern, da, în instrucțiuni, ne spune să punem marcatoarele. Așa ne spune. Și le punem direct pe primul rând. Da, am întors lucrul pe față. Da? Marcatoarele o să delimiteze partea de raglan. Părțile raglan. Da? Și avem partea stângă a tricoului și partea dreaptă a tricoului. O să punem primele marcatoare. Deci numărăm un ochi. Acesta este primul ochi. Din partea stângă a tricoului. Și punem un marcator. Apoi urmează un ochi de raglan. Următorul este un ochi de raglan. După el, mai punem un marcator. Deci, marcatoarele delimitează ochiul de raglan. În dreapta și în stânga marcatoarelor se fac creșterile pentru raglan. Adică primul marcator, în fața primului marcator o să fie o creștere, iar după al doilea marcator o altă creștere. Numărăm acum ochiurile pentru mânecă, care sunt diferite în funcție de mărimea aleasă. Eu o să număr pentru mine și mai plasez un marcator după ce am numărat ochiurile de mânecă. Da? Următorul ochi este un ochi de raglan. Iar după ochiul de raglan mai plasez un marcator. Iar acum am delimitat raglanele pentru mâneca stângă. Da? Creșterile o să fie în felul acesta. O să crească. Deci este umărul, practic. Umărul stâng. Acum o să numărăm ochiurile pentru spate, care sunt diferite, bineînțeles, în funcție de mărimea aleasă. O să mă uit și eu să văd câte ochiuri am. Și o să le număr. Ok. Și am ajuns la mâneca dreaptă. Plasat un marcator. Mai numărăm un ochi, care este un ochi de raglan. Mai plasăm un marcator. Urmează ochiurile pentru mâneca dreaptă. Le numărăm. Mai plasăm un marcator. Încă un ochi de raglan. Și următorul
marcator. Și am plasat marcatoarele. Acum o să începem să tricotăm direct cu următorul rând. Da? O să fie un rând pe față. Următorul rând. Sper să vă fie de folos faptul că v-am arătat cum se plasează marcatoarele, pentru că știu că e o problemă aici la Cumulus T. Am observat că pattern-ul e puțin ambigu în sensul acesta. Cum se plasează marcatoarele, pe ce rând, unde, cum. Dar următorul rând o să fie pe primul rând și o să fie direct cu creștere de raglan. Următorul rând pe față. Deci o să începem o repetiție de 4 rânduri, da, care o să includă aceste creșteri. Deci avem prima oară, primul rând, care e pe fața lucrului, tricotăm pe față până la marcator și avem doar un singur ochi de tricotat. Tricotat. Facem o creștere la dreapta. Hai să vedem cum facem creșterea. Da? Deci băgăm andreaua stângă pe sub firul dintre cele două ochiuri, dintre acesta și ochiul acesta. Da? Și această creștere este marcată de primul marcator. Da, hai să băgăm andreaua pe sub fir, prin spatele firului și tricotăm pe față, prin bucla din față, un ochi. Am făcut o creștere la dreapta. Are înclinație spre dreapta. Plasăm marcatorul pe andreaua dreaptă. Iar acesta este ochiul de raglan care se tricotează de fiecare dată pe față. Deci nu se întâmplă nimic cu el, doar îl tricotăm pe față. Gata. Plasăm următorul marcator pe andreaua dreaptă. Iar aici mai avem o creștere. Deci după al doilea marcator trebuie să mai facem o creștere. De data aceasta la stânga. Cum facem creșterea la stânga? Mie îmi place să ridic firul acesta dintre cele două ochiuri cu andreaua dreaptă. Bag andreaua stângă acum prin fața lui, deci pe sub fir, dar prin față, și fac și îl tricotez prin bucla din spate. Este un ochi răsucit acesta. Nu? Haideți că l-am făcut. Iată. Și o să repetăm procedeul ăsta de 4 ori. Da. Deci o să tricotăm până la următorul marcator. Tricotăm pe față, da? Că suntem pe fața lucrului. Deci, practic, acum noi tricotăm mâneca, umărul. Da? Iar de o parte și de alta a lui facem creșteri. Aici. Acesta este umărul. Și umărul stâng. Și trebuie să facem creșteri. Așa și așa, ca să crească frumos. Da? Mai facem o creștere la dreapta. Orientată în partea dreaptă. Deci ridic firul dintre ochiuri cu andreaua dreaptă. Bag andreaua stângă prin spatele lui. Și apoi îl tricotez prin bucla din față. Și am făcut o creștere la dreapta. Mut markerul
tricotez ochiul de raglan. Acesta întotdeauna o să fie unul și o să se tricoteze pur și simplu pe față. Mut markerul. Iar aici avem nevoie de o creștere la stânga. Ridic firul dintre ochiuri cu andreaua dreaptă și bag andreaua stângă prin fața lui. Iar apoi tricotez prin bucla din spate sau prin piciorul din spate. Tricotez un ochi pe față. Și am făcut o creștere la stânga. Mai departe, tricotez spatele pe față. Tricotez spatele, acesta este spatele, partea din spate. Da? Până când ajung la mâneca dreaptă, unde o să fac iarăși niște creșteri. O să termin de tricotat spatele, ochiurile de pe spate, ochiurile spatelui și o să ajung iarăși la mânecă, unde va trebui iar să fac creșteri, deci la mâneca dreaptă. Am ajuns la mâneca dreaptă, la raglan. Facem o creștere la dreapta. Deci băgăm andreaua pe sub firul dintre ochiuri. Aici trebuie să avem grijă puțin să nu ne cadă ochiurile de pe andrele. Și tricotăm prin bucla din față. Mutăm markerul. Tricotăm ochiul de raglan, mutăm markerul și facem o creștere la stânga. Tricotăm mâneca dreaptă, partea de mânecă dreaptă și o să mai facem altă creștere, tot la mânecă. În primul rând se fac creșteri pentru raglanul mânecilor, raglanele mânecilor, deci pentru mâneci. Acesta este primul rând. Facem o creștere la dreapta. Ochiul de raglan și încă o creștere la stânga. Și tricotăm până la capăt. Încă unul. Ok, acesta a fost primul rând din cele 4 care o să se repete. Al doilea rând este un rând pe dos. Aici nu se mai fac creșteri. Da? O să-l tricotez pe acesta, pe dos. Și ne vedem la al treilea rând.
Ok, sunt la capătul celui de-al doilea rând, care este 1 pe 2, da? Aici nu se fac creșteri. Da? Și începem al treilea rând, care o să fie un rând pe față. Iar în al treilea rând, deci mi s-a înodat. În al treilea rând facem atât creșteri pentru raglan, raglanul mânecilor, cât și pentru decolteul în V, care se fac, creșterile acestea pentru decolteu se fac la începutul rândului și la sfârșit. Da? Hai să vedem. Pentru rândul 3 pe față, tricotăm un ochi pe față. Facem o creștere la stânga acum. Deci la capătul rândului se face o creștere la stânga, iar la sfârșit o creștere la dreapta. La fiecare al treilea rând din seria de 4. Da? Și facem o creștere la stânga. Ridicăm firul. Băgăm firul prin față. Băgăm andreaua prin fața firului. E puțin tricky aici. Da, se poate, nu e chiar atât de greu. Ne ajutăm și cu degetele. Se poate, nu e așa de greu, dar mi-a căzut ochiul de pe Andreea. Minunat. Hai să vedem dacă pot să-l repar. Hai că am reușit. Mai facem o dată. E greu puțin să iei, să tricotezi prin bucla din spate. Creșterile la stânga sunt mai greuțe. Gata. Deci am făcut o creștere la stânga. Tricotăm până la marcator. Pe față. Iar aici facem creșterile de raglan. Creșterile pentru raglan. Da. Prima creștere este la dreapta. Da? La marcator, la primul marcator. Mutăm marcatorul, tricotăm ochiul de raglan, mutăm marcatorul și facem o creștere la stânga, ca până acum. Tricotăm mâneca stângă. Și urmează să facem alte două creșteri de raglan. Am ajuns la marcator. Facem o creștere la dreapta. Și acum o creștere la stânga. Tricotăm spatele. Vedeți că eu folosesc metoda asta esticontinentală. Iar pe față, când lucrez, bag andreaua prin bucla din spate, că este dominantă. Este cea mai aproape de vârf. Și de ce a ajuns să fie bucla din spate dominantă? Pentru că eu am făcut rândul pe dos, da, cum v-am arătat. Și am luat firul pe sub andrea. Și în felul acesta, bucla din spate, când lucrăm pe față, bucla din spate devine dominantă. Și lucrăm prin ea, prin bucla din spate. Da, asta este metoda estică. Ajung aproape de capăt, să vă arăt creșterea de la capătul rândului pentru decolteu.
Ok, am ajuns aproape de capăt. Mai am de făcut 2 creșteri pentru mâneca dreaptă. O creștere la dreapta, înainte de marcator. Ochiul de raglan. Și o creștere la stânga după marcator. Iar acum înainte de ultimul ochi facem o creștere la dreapta. Și tricotăm un ochi. Da. Deci creșterile pentru decolteu se fac întotdeauna la capăt, pe rândul 3 din seria de 4. Tricotăm un ochi, facem o creștere, iar la sfârșit facem o creștere și mai tricotăm un ochi. O creștere la stânga și o creștere la dreapta. Deci la început de rând o creștere la stânga, iar la sfârșit de rând o creștere la dreapta. Următorul rând, al 4-lea, este un rând pe dos și este ultimul din seria de 4. O să-l fac și pe acesta, pe dos. Deci nu are nicio creștere, e doar un rând pe dos și este al 4-lea rând. După ce îl termin, revin să vă spun ce facem în continuare. Ok, sunt la capătul rândului, la capătul celui de-al 4-lea rând din seria de 4, care se va repeta această serie de 4 și se va repeta de un număr de ori în funcție de mărimea pe care ați ales să o faceți. Da? Deci rândurile acestea 1-4. În primul rând avem creșteri pentru raglan, în al doilea avem doar lucru pe spate, pe dos, adică. În al treilea rând avem atât creșteri pentru raglan cât și creșteri pentru decolteu, iar în al 4-lea rând iarăși lucru pe dos. Da? Acesta este începutul lui cumulus T. Eu o să continui să lucrez, să tricotez aceste rânduri dus întors, da? Cum am arătat, până când o să vedeți că o să fac decolteul în V. Durează până tricotez toate aceste repetiții. O să mă opresc aici și revin când termin secvența aceasta din pattern, și ca să putem să o continuăm pe următoarea, să vă explic cum. Spor la tricotat până atunci și să nu uitați să lăsați un comentariu dacă ați început și voi cumulus T. Dacă vă place modelul, dacă întâmpinați dificultăți, poate reușesc să vă răspund. Pentru că eu am mai făcut un cumulus T și deja, nu știu, nu că mă consider expertă, dar știu cam despre ce e vorba. Da? V-am pupat!